asta. Pune pauză. Pauză. Și acum pauză. Wow. Wow. Nu mai. Bă, da, filmează, frate. Așa, mi-a picat Rafael, îl știți? Toată lumea îl știe. Ăsta nu știu. De la Liverpool ăsta, da? Ederson. Da. Ederson. Dar de ce nu dă boxa? Conectată, n-am. Chiar acesta, am aplicat acest, mi-am dorit. Pentru că n-am dublură. Știți ce este la dublură, dar?